Ei nu vorbesc. Nu lasă urme. Și totuși, nu scap din privirea lor. Printre documente declasificate, jurnale pierdute și rapoarte militare vechi, un nume apare iar și iar: gardienii zidului de gheață. Figuri uriașe, învelite în zăpadă și tăcere, despre care se spune că patrulează la marginea lumii. Dincolo de zidurile de gheață antarctice, unde nimeni din lumea civilă nu are voie să pătrundă. Guvernul nu vorbește niciodată despre ei, dar de la notițele criptice ale amiralului Byrd, după expedițiile sale, până la zonele interzise. În tratatele antarctice, ceva pur și simplu nu se potrivește. Sunt protectori antici sau supraviețuitori ai unei civilizații uitate? Sau poate ceva ce nu aparține acestei lumi? Un lucru este sigur: acolo unde hărțile se opresc, ei încep să pătrundă. În acest episod din Umbrele Cunoașterii, vom spune povestea gardienilor zidului de gheață. Povestea gardienilor zidului de gheață începe cu unele dintre primele expediții în Antarctica. În secolul XIX, exploratorul britanic James Clark Ross și-a trimis navele către continentul înghețat, sperând să descopere secrete ascunse în sudul înghețat. Dar, în loc să descopere noi teritorii, Ross a dat peste ceva uluitor: un zid masiv de gheață, înalt deasupra navelor sale, care îi bloca complet trecerea. Astăzi, această barieră imensă este cunoscută sub numele de Ross Ice Shelf. Înalt de aproximativ 45 de metri, părea un zid fără sfârșit, construit parcă special pentru a ține oamenii departe. Ross și echipajul său nu puteau scăpa de senzația că cineva sau ceva a așezat gheața acolo deliberat, pentru a păzi secretele ascunse în spatele ei. Acesta a fost primul moment în care a luat naștere ideea gardienilor gheții. Mulți ani după expediția lui Ross, Antarctica a rămas în mare parte necunoscută și neexplorată. Hărțile o etichetau adesea pur și simplu drept Marea Necunoscută, iar fiecare nouă expediție părea să se întoarcă cu și mai multe mistere. Apoi, la sfârșitul anilor 1940, un celebru explorator american, Richard Byrd, a condus o misiune imensă numită Operațiunea High Jump. La întoarcere, Byrd a făcut o declarație tulburătoare într-un interviu. Spunea că există un loc cât Statele Unite, dincolo de Polul Sud, nevăzut de vreun om. Cam în aceeași perioadă, a început să se răspândească o teorie nouă. Susținătorii teoriei Pământului plat afirmau că Antarctica nu ar fi un continent, ci un inel gigantic de gheață care înconjoară întreaga lume. Potrivit lor, acest inel, numit Zidul de Gheață, împiedică oceanele Pământului să se reverse în spațiu. Dar dacă un asemenea zid de gheață ar exista cu adevărat, nu ar trebui să fie cineva care să-l păzească, ca oamenii să nu-l poată traversa niciodată. Susținătorii Pământului plat credeau exact asta. Ei credeau că grupuri sau guverne puternice ar fi plasat gardieni speciali la acest zid de gheață, urmărind în secret ca nimeni să nu descopere adevărul. Acești protectori misterioși au devenit cunoscuți sub numele de gardienii zidului de gheață. Dintr-o dată, o idee care pornise ca o teorie ciudată pe internet a început să fie luată în serios de tot mai mulți oameni. În cele din urmă, și susținătorii teoriei Pământului gol s-au arătat interesați de expedițiile amiralului Byrd. Ei credeau că Byrd nu a văzut doar gheață, ci a descoperit deschideri ascunse care duceau direct în interiorul gol al Pământului. Potrivit acestei teorii, civilizații avansate ar exista adânc în interiorul planetei, protejate de străini prin porți sau pasaje, atent plasate în gheața Antarcticii. Gardienii, susțineau ei, erau acolo pentru a împiedica oamenii să descopere și să pătrundă în aceste lumi secrete. Dacă poveștile sunt adevărate, lucruri ciudate se petrec în Antarctica de decenii, mult dincolo de ceea ce și-ar putea imagina cineva. Încă de la comentariile misterioase ale amiralului Byrd după operațiunea High Jump, mărturiile martorilor au continuat să apară, fiecare mai înfricoșătoare decât cealaltă. În timpul operațiunii High Jump, marinarii susțineau că au văzut lucruri pe care nu le puteau explica. Discuri zburătoare care pluteau tăcute pe cerul Antarcticii. Dar nu s-au oprit aici. Curând au început să circule zvonuri că aceste aparate nu doar că fuseseră observate, ci chiar confruntaseră navele marinei. Câțiva marinari șopteau că discurile trăgeau fascicule stranii de energie, provocând haos
și forțând amiralul Byrd să încheie misiunea mai devreme. Membrii echipajului s-au întors acasă profund șocați, convinși că se confruntaseră cu gardieni care protejau ceva ascuns în gheață. După operațiunea High Jump, Antarctica a devenit și mai misterioasă. Oamenii de știință și exploratorii, staționați în baze izolate, raportau frecvent observații ciudate. Mulți vorbeau despre siluete întunecate, văzute stând tăcute la marginea taberelor, mereu cu ochii pe ei, dar care dispăreau imediat când cineva se apropia. Uneori, cercetătorii găseau urme ciudate în zăpadă, care se opreau brusc, ca și cum cel care le lăsase dispăruse în aer. Un raport deosebit de alarmant a venit în 1965, de la o echipă de cercetare chiliană. Pe măsură ce noaptea cădea peste tabăra lor izolată, oamenii de știință au văzut siluete mari și întunecate mișcându-se încet printre corturi. Speriați, au cerut ajutor prin radio, descriind forme humanoide înalte, diferite de orice animal sau om văzut vreodată. Explicațiile oficiale au calificat mai târziu incidentul drept o iluzie optică provocată de amurgul antarctic, dar cei care erau acolo știau că adevărul era cu totul altul. Misterul a crescut și mai mult odată cu presupusa descoperire. La mulți ani după faimoasa expediție a jurnalului secret al amiralului Byrd. În paginile acestui jurnal, Byrd ar fi descris o civilizație ascunsă sub ghețurile Antarcticii. El susținea că, în timpul unui zbor secret în 1947, avionul său a fost ghidat misterios către un oraș avansat aflat sub gheață, populat de ființe înalte și inteligente. Aceste ființe, scria Byrd, comunicau telepatic și l-au avertizat asupra viitorului periculos al omenirii. Dar jurnalul lui Byrd era doar o piesă dintr-un puzzle mult mai mare. De-a lungul anilor, mărturii ale soldaților și piloților au început să iasă la iveală, fiecare mai fascinantă și înfricoșătoare decât precedenta. Dar ceea ce am descoperit până acum este doar începutul. Adevărata poveste a gardienilor zidului de gheață o vom explora în următoarea parte. Dă un like acestui video și spune-mi în comentarii dacă vrei să continuăm această călătorie.